Purtătorul de cuvânt al PNL, Liviu Popazu, a vorbit despre activitatea liberalilor din teritoriu, îndeosebi în ce privește armonizarea structurilor ce alcătuiesc noul PNL. Spre deosebire de alte forțe politice, noi nu suntem în campanie electorală. Activitatea noastră în această perioadă se axează pe organizare, pe structurare și aș vrea să vă spun că la nivel de județ, din 54 de localități, în 43 s-au înființat comitetele locale executive, ceea ce e un lucru bun pentru noi, suntem în grafic, mai avem 11 localități în care să înființăm aceste comitete, care este un pas important în procesul nostru de fuziune. Elsa Joantă a vorbit despre noul cod fiscal și loteria bunurilor fiscale. Reprezentanții Partidului Național Liberal au prezentat în repetate rânduri și chiar consilierul pe probleme economice și de buget al președinției, fost director în Ministerul de Finanțe din partea Partidului Național Liberal, au arătat în modul cel mai clar cu putință că acest cod fiscal promovat de guvernul Ponta are o mulțime de capcane și riscul cel mai mare îl reprezintă impactul bugetar al reducerilor masive de taxe directe și indirecte. Prezent la întâlnirea cu jurnaliștii, copreședintele PNL Municipal, Dumitru Beianu, s-a referit la articolul apărut în media locală vis-a-vis de privatizarea CET-ului, dar și la activitatea politică a organizației municipale. Am ridicat această problemă și organizația municipală are două preocupări în perioada următoare. Cam 3 luni, spunem noi, vom finaliza aceste structuri pe organizații pe secții de votare și vom face ședințe în fiecare dintre aceste OSV-uri, luând contact cu membrii activi și ai PNL și ai colegilor de la PDL și inventariind și potențialul nostru în zonele respective și problemele din zonele respective și prezentând și deja schematic în această fază intențiile noastre în perspectiva anului preelectoral 2015. În paralel, am discutat deja cu o serie de colegi din partid, buni specialiști pe diferite domenii, și vom încerca să elaborăm un program pentru Giurgiu, unul realizabil, fezabil și care să poată fi pus în aplicare. Despre acțiunile elevilor liberale a relatat Adrian Chiran, președinte al Clubului Elevilor Liberali. Vor fi prezenți 18 din cei 21 de membri ai Biroului Permanent Național, plus toți președinții filialelor CEL din țară. Vor fi adoptate următoarele. Noul regulament, care a fost aprobat recent în ședința Clubului Studenților Liberali, noul birou, acest birou format din 21 de persoane și 3 organizații județene noi în Constanța, Timiș și Olt. Mai multe amănunte cu privire la temele prezentate mai sus veți afla după jurnalul de știri în ediția specială.